Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi vom juca un mini hide and seek 2 runde. Și da, haideți să începem. Unde e hide and seek-ul? Care l-am jucat eu. Asta e că trebuie să-l scriem. Hide and seek. Clasicul hide and seek care l-am jucat eu cu Larry 2016. Apropo, vom face... da. Vom face un videoclip cu Larry 2016 în care vom juca hide and seek. Și vom începe când va începe runda. Că acum nu pot să joc, că sunt spectator. Apropo, ca să știți, nu am mai jucat niciodată. Da, știu că sunt spectator în acest mod și în acest moment și trebuie să mai aștept un minut. Și tocmai de asta vom face videoul peste un minut. Gata, trebuie să se aleagă harta și să pice un om. Dacă nu e așa, cum s-ar putea să fie runda așa, fără chestia asta. Și da, cine va pica, sper să nu toate jocurile mie nu-mi place să caut, doar să fac chestia. Și da, nu știu unde să mă ascund. Deci, stickerul îți va da skin-ul ăsta foarte urât. Și poți să faci așa, bye, nu știu. Da. Mă, dar două oprește și mie bănuți. Da, credeți-mă că nu știu unde să mă ascund. Nu știu, mă gândeam pe ce e pe acolo. Hai să vedem dacă... ne vom ascunde aici. Da, și vom porni filmarea când va căuta ăla, Gigel. Da, a început runda, am uitat să o porn... Doamne, cred că m-a văzut. Cred că m-a văzut. Hai să mergem puțin. Doamne, sper să nu mă vadă. Hai că-i facem o dată cu mâna. Doamne, nu m-a văzut. Și aparent vom juca 2 runde, că n-avem timp. O rundă are 4 minute, cred. Așa. Vom face și noi așa să ne dăm de gol, nu știu ce. Da, de gol. Vom merge și noi pe Cipicolo. Apropo, acolo sus unde scrie 100, așa că se schimbă numărul instant. La atâția metri este departe de mine și eu că sunt deștept, eu mă duc în căutarea lui. E acolo? Nu e acolo. E pe acolo? Nu e pe acolo. Pe unde, bă, că mă și enervează. Parcă vedeați că era aici ascuns și mă prindea. Ia, se apropie de mine, nu se apropie. E departe, nici nu știu pe unde. Ia, haideți să încercăm să mergem la spawn de unde am... Da, nu acolo e spawn-ul, aparent. Bă, cred că eu cred că acolo este. Mă, și dacă e aici, că arată că mă apropii de el. Da, nu e aici, în niciun caz nu va fi. Fac. Uite, nu cred că nu mă văzui tu. Doamne, nu mă văzut, ba, mă văzut, fac. Bye! Nu, de ce stătui pe loc? Doamne, cum am prins! Da, o punem pauză până când începe cealaltă rundă. Bă, eu nu știu, Doamne, iartă-mă, nu mă prins. Nu mă prins, mă prins. Doamne, ferește. Așa, începe video când începe următoarea rundă. Hai că pornește runda acum, Doamne, ce final, Doamne. În ultimele 10 secunde ieșise în ultimele 10 secunde de acolo, din locul unde era ascunsă fata aia și se juca cu el, cu ăla care căuta. Doamne, atâtea schemuri, Doamne ferește. Nu știu de ce nu se vede, n-am netul bun. Nu ce am net. Dar stați puțin. Da, trebuie să înțelegeți că nu știu de ce
Nu știu de ce naiba nu merge netul meu. Nu știu. Haideți să ne ascundem, dar asta să inspectăm zona asta. Că v-am spus, n-am jucat deloc, adică am decât un bănuț de la care strânsăi în meciul ăla. Meciul trecut. Doamne, unde să mă ascund? Nu știu, nu pe aici, random, așa. Habar n-am. Nu știu de viața mea. Hai să mergem cât mai departe de locul unde e Haida Seeker-ul. Nu! Mă bag aici, că nu mai am ce să fac. Da, știu, voi fi găsit, asta e. Am dat. Dar eu nu înțeleg de ce se aude așa. Că singurul emot sau ăstea cred că-și băgă în voice chat. Nu știam de chestia aia. Bra. Haideți. Nu mă credeți, nu. De ce lume crudă? Haide, deja am început să mă enervez asta. Doamne, frică la mine. Nu mă joc. Îmi vine să dau live, mă credeți? Va trebui să ne urcăm la nesfârșit până când picăm acolo. Sau poate nu putem pica? I don't know. Rămâne de văzut. Atât de aproape! Da, haideți să ne alegem alt loc, că nu-mi place locul ăsta. Bă, e fusicarul lângă mine. Fusicarul! Fac! Uite sticarul, nu! Nu! Unde e sticarul? Mă duce și o sus la ăla? Hai că mă duc. Nu, mamă, ce era să cad după asta. Nu, bă, nu, profit de chestia asta. Hai să intrăm în biliard, putem? Wow, hai că putem, lol, îmi place locul. Dacă va mai pica harta asta, intrăm în ea. Lol, îmi place, lol, tare, lol. Da, nu, cred că vine. E în biliard. E în biliard cu mine, unde e? E la 70 de metri. Unde e? Mi-e frică. Mi-e frică. Unde e? Ai, doamne, era asta. Nu știu. Mi se pare că a fost sticker. Bye. What the fuck? Da, aparent nu intre pe shop. Bă, ce naiba are? Mi se făcu imaginea urâtă. Că și așa nu era urâtă, era foarte urâtă. Ia uite și... Ce? Mi-a dat respectiv pe el. Cred că dădu live. Nu. Dădu live! Câștigai! Da, dădu live. Și cam acesta a fost videoclipul. Sper că v-a plăcut, pa. Dați un like și un subscribe. Pa! Ne vom vedea la un super video de Hide and Seek și cu Larry 2016, care acel video va fi mâine.